Facem ce facem și Ața ne trage înapoi în Bulgaria. Mamă, cum arată. Care mai fi și asta? Swipe right sau swipe left? E o mare doamnă. Ana Paucăra lor. Deși jurăm să nu mai punem piciorul în țara asta care, în materie de urbex, nu are de oferit decât locuri devastate, mai băgăm până la urmă o fisă, zicându-ne că poate n-am săpat suficient pe hartă și că am putea rata o mină de aur care cere doar un pic mai multă răbdare pentru a se lăsa descoperită. Cine fi nani? E același tovarăș de acolo. Da, pe cred că e de absolvire, nu știu dacă era liceu ăsta, cred că era școală generală. Cu notele astea? Dar probabil că nu erau note de 10 atunci, știi? Media generală 4,94. Deci din ce an este? Din 1950? 50. Da. CCP. Imediat, stai așa. Proletariu. De pe marginea șoselei ne-a făcut cu ochiul ceva ce pare a fi o fostă moară, însă sigilată. Mă refer la ușa aia din față, dacă se deschide. Crezi tu că vine cineva pe aici? La o șchioapă distanță observăm câteva hale putrezind în soarele de martie. Ți-a dat-o, nu? Ai, Sunt câini? După toate aparențele, o fostă vopsitorie auto. Insistențele ne sunt în scurt timp premiate. Numai că... Că n-am apucat să filmez. Nimica, frate, eu n-am văzut nimica. Deci când ai sărit înăuntru, senzor. Unde înăuntru, frate? N-am sărit niciunde. Nu știu, am văzut niște băieți pe aici. Upsi daisy. Bine, mă, am câteva cadre amărâte. nu doar că erau senzori înăuntru, ci am declanșat și alarma. L-a agățat pe Cristian. Am văzut care e camera. Underline boss. Este era ăla de acolo, de la Da, Cămin, nu? de la Căminul Cultural, nu știu ce era. Managerul in charge, managerul de proiecte. Se vede aici că este mare șef, mare boss, Ina Hot. Deci este clar cu muzica românească, are ceva acolo. Aici este în Abu Dhabi, în Emiratele Arabe. Da, aici așa se trăiește în Mamă, dar plin de viață e Abu univos ăsta. Dhabi. Stați așa că avem el la Terme București. A fost în București. În București, mă, Știe, mă, știe. Ce mișto e. Suntem acum într-un fost liceu industrial. Uite, condensator, chestii. Dar ce era ăla? Îți arată cum funcționează. Care este de cremalieră. Ia. Sau nu? Da, dar mai trebuia un panou în spate ca să-l ținești și probabil S-a ridicat clasă cu piatră cubică? Mai degrabă decât un ținut infernal populist, Bulgaria este o democrație înghețată, spune celebrul politolog bulgar Ivan Krastev. Adică o democrație care face ping-pong între guverne de scurtă durată, cu tot mai puțin sprijin popular. Iar ambientul politic are și un decor social pe măsură. Școlile abandonate sunt un soi de tomografie a problemelor cumplite cu care se confruntă societatea bulgară. Da, deci asta e fosta cancelară. De alte Bun, asta
trebuie să fie ceva, că e prea închis. Deci am găsit aici și un vapor, navă modele, o piesă. Deci asta e cala. Și asta e Rachetomodel. unboxing. Rachetomodele, da mă, ales navă modele, rachetomodele, modele. Ai găsit-o pe asta și ai dat locația la aia vechi. Trebuie să mai încet ca să ne străbă. Ia uite-o. Fii Fii atent. E? Nu, asta este... Dar nu se potrivește. Asta este Dar sunt mai multe capete. Și ai bagi fitilul și trebuie să bubuie, să zboare. Da, și spre te cer. bagi în asta. Nu, știi unde am putea undeva pe câmp. Asta zic. Și ne luăm o marjă ceva. Adică să poți să ne iei unde să și facem pe câmp. Hai să facem. De cum te îndepărtezi de orașele turistice sau de capitala Sofia, dai peste vaste întinderi părăginite, wasteland-uri captive între epoci, o bulă estetică de rezidualitate sovietică. Evoluțiile tehnologice ne împing tot mai mult spre acceleraționism, spre societăți dominate de transformări radicale, dar astfel de locuri spun o altă poveste, o poveste a încremenirii ca normă națională. Oriunde te uiți, trecutul năruit ține în lesă prezentul depopulat. Să găsi poșe? Un nou sat, o nouă gaură neagră în țesutul Bulgariei. Înainte de a pune punct zilei, verificăm un spital semi-abandonat. Într-o cameră, lumina este aprinsă. După o verificare mai amănunțită, descoperim că are alarmă. A doua zi, dimineața ne prinde între munți, unde ne așteaptă ruinele unei foste mănăstiri. Natura și vântul au semnat aici un pact al tranquilității. Biserica este singurul lăcaș care mai amintește că aici a fost cândva un așezământ religios. Din păcate, o greșeală de expunere ne-a făcut praf câteva cadre video, dar iată niște poze grăitoare despre frumusețea picturilor dinăuntru. Acum niște ani, Bulgaria fusese declarată într-un top cel mai trist loc de pe pământ. În drum spre următoarea destinație, o tăiem printr-o magherniță cu aer de Louisiana, unde găsim fosila unei mașini Volga.
gaz pe. Cu gaz, nu? Hai. Da, mă, deci ce vedem aici o pompă, ia, dă și mie dacă nu faci pompă. Ia toate rolele de astea. Care... Chimicale, da, de dezvoltare. Chimicale, sunt toate astea medicale. Așa, mult. Băi, băiatule, saci, cum să lași frate aici? Mamă, o mică scânteie și bubuie toată asta. Nu, așa. Tone sunt. Ne continuăm marșul prin tristețea Bulgariei. Ce vedeți aici este un campus universitar dezafectat, dar păzit. Vai, cum sunt astea aici. O atmosferă de Pripyat plutește printre clădirile fostelor facultăți, iar aici se află zona fierbinte. Mamă, ce danf am luat. Ce ustură? Monstru, un pic. Ce s-a întâmplat? Mi-a intrat un pic zambi. Din neatenție, Cristian a călcat într-o băltoacă de clorobenzen. Clorura de benzol acționează agresiv la contactul cu pielea, așa că trebuie neapărat să-și clătească cu apă talpa. Între timp, noi ne împiedicăm de un bust sisif. Hai să încercăm toți trei. Face mila. Face mila. Du-te, dracu. Mamă, cred că e nebunie. Mamă, cum e. Hai. Mamă, să vedeți pe astea de lemn cum sunt. Vrei, mă? Da. Le punem pe perete de celălalt la. Mamă, ce frumusețe, bă, bă. Hai, ia. Asta e cu Einstein. Mamă, frate, ce psihedelic este, bă, băiatul. Vrem să intrăm în asta. Acolo sunt mașinile unde e ceva pază. Aici pare ok, să sperăm că doar pe față nu e vreo alarmă. Asta e zona mai părăginită, după care încep să răsară termopane. Și cumva, pentru că e față în față cu aia, acolo este mai sensibilă zona. Cum ești cu piciorul? Cum ești cu piciorul? Și acum trebuie să mergem la stânga, ca să ocolim clădirea. Dacă există gaura, da, cred că există. Cred că există. Hai să vedem. Ia uite ce e aici. E plin. Nu e. Băga mea și picioare. Nu e spart. Să mai aibă alarmă panorama asta. Ne-a prins paza exact cum simțeam în urină. Au, mă, camere s-a ascunse, sunt băgate pe undeva. La mine se tot mașină aici. Păi asta încercam să evit. Dacă există o lecție de urbex pe care Bulgaria ți-o predă ca pe o lege naturală, aceea este că dărâmăturile nu reprezintă moartea unei clădiri, ci o altă întrebuințare locativă.
it.